Blonda Marinela, cum vouă așa noutate, iată și rezultatul vopsirii mele. Până la anul nou, eu am un plan să mă schimb radical, așa că următorul pas a fost să mă vopsesc în așa blandincă. Și desigur că această procedură mi-am făcut-o la salonul Beauty Diani Studio, pentru că în ei am cea mai mare încredere. Aici când am venit mergea lucru, fetițele își făceau keratină, la fel se pregătesc înainte de anul nou ca să fie cele mai frumoase. Jumătate de an în urmă, în acest salon, mi s-a fost făcută keratină și ține foarte, foarte bine, sunt foarte mulțumit. Și acum am zis că deși băi să nu facem o vopsire, deși să nu facem un blond. Uitați-vă ce rezultate minunate au fetele la keratină. Eu i-am dat un tag sub video lui Diana, așa că dacă doriți și voi o procedură, îi lăsați un mesaj în privat. Pe lângă proceduri de keratină aici să mai fac și desigur că cursuri de keratină, dacă doriți și dumneavoastră să vă învățați să faceți asta, să aveți o profesie în plus, să faceți un ban în plus, deși nu. La fel au curs și de manicură și de sprânceni. Dacă nu îți place să faci păr, fă manicură sau sprânceni. Am lăsat un tag sub video salonului, lăsați un mesaj în privat pentru mai multe detalii.